Bună seara, oameni mari! Bună seara, gospodari! Am venit la dumneavoastră să zicem urarea noastră. Primiți balanca? Da! La mulți ani cu sănătate, gospodari frumoși din sate, vă urăm cu bucurie, tot de bine să vă fie, să trăiți toți la un loc, ca sămânța în busuioc, busuioc cu floare multă, să trăiască cine ascultă. La urechi clopoței, la picioare zurcălăi, balanca flăcăi! Verde de mătasă, gospodari cinstiți de casă, ia primiți balanca în casă, că afară plouă de varsă și ne udă la cămașă. Noi cămașa ne muscau, busuioc vrem să mănaua. Roata flăcăi! Două fire, două paie, se iau turce la bătaie, roata flăcăi!
și iar verde busuioc, hai căluților la joc, roata plăcăi! Și oi, și-ai pățit și mă fac eu fără tine. Cu ce hrănesc eu copilașii mei? Doctori, doctori! Ce-ai pățită? Aveți, te rog, și căprița asta mea. Fă-i ceva, pune-i o injecție. Tot s-a sculat. Scoală, iude, și cu tine. Greu vrei? Oarăți vrei? Grăuță vrei? Dau un pahar de ce vrei?
dragii noștri, și suntem în apropierea sau ajunul sărbătorilor de Crăciun, de an nou, a venit la dumneavoastră și cu o colindă. De obicei se colindă la casele oamenilor, se urează sănătate, se urează belșug în toate. Și noi am venit la dumneavoastră să vă urăm același lucru. Sănătate, belșug în toate, voie bună, noroc și bucurie. Și aprindeți luminile în seara de Crăciun, toate gospodinile în seara de Crăciun. La mulți ani să ne trăiți!